un video scurt cu purcelușul lui Floricica, 12 la număr. I-a fătat 13, dar unul mort. A rămas 12 sănătoși, ia uitați. Frumoși, vânjoși. Da. Căldurica au acolo. Da. Am zis dacă azi e tot sâmbătă seara, să vin să mai fac un video aici. Un pic la Floricica. Lăptica are Floricica din plin. Nu-i problemă cu laptele, stă bine. Dar am avut o problemă aici. Cred că ea fiind foarte mare, s-a pus jos în șezut așa. Și când s-a ridicat și-a prins unul dintre mamilonul din dreapta cu unghia. Și l-a rupt puțin. Prima dată mi-a făcut probleme, că am zis să nu o muș, știi ceva sau... Dar nu. Ea și-a prins-o cu unghia și și-a rupt-o. Vă arăt acum. Ia uitați, aici. Da. Nu știu, nu cred că mai mult ca sigur o să pierd mamilonul ăsta. Restul nu-i problemă. Lăptic are din plin. Da. Da. I-a fătat foarte mici. Mititei chiar, dar e mai bine mai mici decât să-i fete mari și să nu-i poată făta. Ca au timp să crească. Ia uitați, într-o săptămână. Vineri au făcut o săptămână, azi e sâmbătă. Da. Cresc. O să vă mai țin eu la curent cu evoluția purceilor. Ea cred că se pune jos, le dă să mănânce. E atentă cu ei. E atentă Floricica cu ei. Da, la mâncare. E gata. Nu știi care țâță să o apuci. Da. Dacă vă place ce postez eu, nu uitați să dați un like acolo. Abonare dacă vreți. Nu știu, se abonează lumea foarte greu la mine, dar nu știu de ce.
Eu o să postez în continuare, chiar dacă o să am abonați, chiar dacă nu. Eu o să postez mereu. Da. Foame mari. Cioacă. Gata. Le dă, se întoarce repede. Știi, ia că să le dei. Da, dacă vă place ceea ce eu postez, nu uitați să dați un like acolo la Florin Corban pe YouTube. Și ce să zic, să vă dea Dumnezeu sănătate, cei care îmi vizionați videoclipurile. Eu o să postez mereu, chiar dacă o să am abonați, chiar dacă nu, pentru că mie îmi place să postez pe YouTube. Da. Sănătate și numai bine!